Băiatul meu sunt Marc și astăzi ne vom juca niște meciuri de Skywars. Skywars pe Minecraft. Doar pe ce altceva? Pe Roblox? Nu. Ok. Nu uitați să apăsați butonul de like și dacă vă abonați să apăsați pe clopoțelul din dreapta. Ok, cu cât ne strângem mai mulți abonați, cu atât voi face videoclipuri mai multe. Eu voi strânge când o să fim 50 de abonați, o să fac live-uri și cine o să vrea să-mi doneze, o să, din ce-mi donați, o să-mi cumpăr jocuri de pe Steam. O să-mi cumpăr jocuri de pe Steam, cum ar fi, dacă știți, jocul Rocket League, cum ar fi, nu știu. Da, Minecraft, Bed Wars, Skywars, originalele, că astea ce mă joc eu acum sunt originalele, dar nu așa originale. Ok, nu vedem nimic, ha? Stai, hai, arată-ne și tu ceva. Ok, nu vrem să facem parcurs. Nu, avem. Oh, yeah. Ne putem duce direct. Pac. Și? Ok, Skywars. Ok. O să jucăm la ăsta. Asta îmi place, mapa asta, îmi place faină. Foarte faină mapa asta. Ok, îmi place, știu cum să ajung în vârf. Adică aici. Doi, 1. Ok, unde e chestul? Aici. Ok, un diamond, perfect. Ok, ne mai luăm niște blocuri. Așa. Și să vedem dacă mai avem undeva aici jos. Nu e nimic. Haideți să pornim. Așa. Ok. Cu cât ajungi mai repede în mijloc, atât primești mai multe. Cu atât mai multe lucruri faine. Ok, vine cineva în mijloc, deci sper să nu mă omoare nimeni acum aici. Eu sunt foarte bun arcaș pe Minecraft. Dacă aș primi un arc, ok, cred că suntem primii în mijloc. Haide. Oh, bine. Ok, dacă are mijlocul ăsta. Ok, înseamnă că trebuie să ne băgăm aici. Nu. Dar unde e mijlocul? Aici nu e... Opa. Aici nu este mijloc. Mijlocul. Repede. Desigur. Deja a intrat unul. Ok, dar mai este aici un chest. Nu e bun. Nu cred! Am picat în void. Ce-am mai fi avut o șansă? Eu? Ok, hai să mergem înapoi. Ok. Știți ce? Stai să ne mai jucăm și altceva. Deci... Suntem foarte mulți aici. Să vedem ce mai este aici. Hot Rock. Bounty Prizer. Zombie Apocalipsa. Hai să jucăm niște Prizer. Stai, unde e Prizer, nu? Aici.
Lasă. Ne lasă. Ok, astăzi voi filma 15 minute. Ok. Se carcă. Mi-a venit ceva de la Clash. Oops, forgot the unlock a chest. Ok, bine. Ok, hai, poate hai încarcă-te. Pam, pam, pam. Ok, 20 de minute. Zice și, Doamne, de ce nu mă lasă să trec? Uitați-vă, de ce nu mă lasă să trec și pe celălalt îi las? Uitați. Jucăm niște hot rock. Îmi place hot rock. Am mai jucat de câteva ori și m-a prins. Ok. Pam, pam. Haide, haide, haide. A, da, am uitat să vă zic. Cine se abonează la canalul meu, îi voi face o promovare. Și cine îmi dă plus și like-uri la toate videoclipurile, îi fac super promovare. Adică mă abonez la el. Și de cum v-am zis, o să vă las să intrați la mine pe clan. Ok. Doamne. Și mult trebuie. Stați că am văzut acolo niște chesturi. Al iPhone. Ce mă, vrei să-mi spargi mie? Stai că sparg eu ție. Desigur nu putem. Sau numai cu fete. Uitați-mă, mă, înconjurat de fete. Unicorn cheamă pasta. Pasta cu moca mea. Unicorn. Unul de re. Pasta. Uite, unicorn. Uite. A. Nu mă lasă să scriu pe chat. 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ah, Doamne. Ok, ce să ne mai jucăm? Hai să ne jucăm un Bed Wars. Și după ce am jucat. Dar ce nu mă lasă? Hai, dată. Domnul Bed Wars. Domnul Bed Wars, te rog, lasă-mă. Ok, m-am lăsat. Vezi ce? Scrieți, vă rog, în secțiunea de comentarii. Domnul Bed Wars, domnul Bed Wars. Ok. Vă mai zic o dată. Cine se abonează la mine, îi voi zice la tot chatul pe live să se aboneze la cine s-a abonat la mine. Deci să se aboneze toți. Ok? Ok, unde suntem? Ok, suntem la Bed Wars. Ok, Bed Wars am mai jucat de multe ori. Ok, pe mine mă lasă? Ok, nu știu de ce nu mă lasă. Stați. Dacă nu mă lasă, dacă îl vedeți pe omul acela cu TNT-ul în mână. Ok, nu lăsați. Buy items. Buy items. Îmi place mapa asta, e faină. Ok. Ok, deci și noi jucăm peste 9 secunde Bed Wars. O să fac și un tutorial. Uitați-vă, mă arunc. Ui. Hai să ne luăm de aici. Aici cum trebuie să mă urc? Opa, ce este? Ce s-a întâmplat? M-a dat afară cineva? M-a dat kick-out, cred că cineva. Da. Ok, atunci... Asta a fost episodul de azi. La